M-am dus în mașină și am stat așa, am crezut că aproape am leșinat, cred că am leșinat pentru câteva secunde. Bă, și fix peste un minut întreb, dar unde e, cum o cheamă, producătoarea clipului? Și îmi zice, a leșinat. Revine peste 10 minute. Doamne, deci mi s-a ridicat pielea. Am zis, chiar așa? Adică ca să înțelegeți cât de greu a fost la filmări, însă dacă aș da timpul înapoi, tot aș filma, pentru că clipul a ieșit bestial. Toate eforturile pe care le-ai făcut, o să vezi că au meritat. Sper din suflet, Andreea. Sincer, chiar dacă voi nu o să ascultați piesa, nu o să vă placă, eu știu că este o piesă la care țin foarte mult, care înseamnă foarte mult pentru mine și clipul ăsta mi se pare, nu știu, superb, piesa, totul, cred că este the best. Abia aștept să-l ascultați și sunt sigură că o să vă placă. Pune We Are So Close in Stars, e o piesă mișto. O să încerc să pun, Rafa. Oricum nu mai stau, o să ies de pe live. Important că ai făcut cu inimă, nu doar ca să câștigi după urmă. Exact, am făcut-o cu tot sufletul. Sper, Terry, mulțumesc din suflet. Dragilor, eu vă pup pe toți și eu abia aștept, Liliana. Mersi, ești o drăguță, să știi. Mulțumesc din suflet, Liliana. Mulțumim lui Dumnezeu pentru toată experiența pe care ai avut-o. Important că ți-a ieșit ceva bombă. Da, Luiza, mulțumesc că nu mi s-a făcut rău, că nu s-a întâmplat ceva. Hai să vă mai povestesc ultimul lucru. Am filmat cu un calul ăla... dar n-am postat încă, Doamne! Deci am filmat cu un cal alb superb și m-am urcat pe el fără șa, deci fără nimic. Prima oară în viața mea m-am urcat pe un cal fără șa. Eu am mai călărit, dar cu șa, cu totul, cu cască, în caz că sari, că se ridică calul și cazi jos, spoiler, efectiv Denisa, dau spoilere. O să opresc live-ul că deja vă povestesc prea multe, vă dau prea multe spoilere, dar una vă zic, mi-am spus rugăciunea, am spus Tatăl nostru, mi-am făcut cruce de 1000 de ori, ăia se uitau așa toți la mine, se gândeau, mama, asta nebunește. Dar vă dați seama, eu, care am fost mușcată de un cal la vârsta de 7 ani, m-am mușcat un cal și am leșinat, eram cu tatăl meu și am văzut un cal, eu eram înnebunită, adoram ponei, cai, păi și am mângâiat 2 ponei și după aia văd un cal și zic, ia să pun mâna pe capul lui, bă, cum am pus, a făcut așa, m-a mușcat de mână și eu, vă dați seama, e mușcătură de cal, nu era ponei de la, era cal de la mare, bătrân. Deci am leșinat și după aia țin minte așa doar cum m-am trezit și de atunci am un pic de fobie de cai, să fiu sinceră, dar ca la filmările la Terry Mary, 52 de grade, eu, pe un cal alb, eu care mi-e frică puțin de ei, eu care n-am călărit niciodată fără șa, fără echipament, ăia m-au pus pe cal, au zis, eu am vrut să filmez așa, adică a fost ideea mea, dar nu știam că o să fie atât de horror și mi-am spus rugăciunea, ziceam, Doamne, numai să nu cad, Doamne, te rog, numai să nu cad, numai să nu-mi rup capul, numai să nu-mi rup vreo mână, te rog frumos. Și după aia mai vine și ăsta care filmează din echipă și îmi zice, mi-e foarte frică de cai. Și eu zic, caii sunt foarte buni, caii sunt cei mai blânzi de pe planeta asta, au cel mai frumos suflet. Caii chiar sunt, din opinia mea, caii, delfinii, au cel mai bun suflet, sunt cei mai blânzi, cei mai nevinovați, cele mai bune animale. Toate animalele sunt bune în general, dar mie îmi plac foarte mult caii și delfinii, nu știu de ce, și câinii, și căței. Pisicile, că am alergie. Chiar dacă am puțin fobie de cai de când m-am mușcat atunci la 7 ani. O să mă uit, Antonia, nu pot acum, scumpa, și îmi zice, mi-e foarte frică de cai, știi? Am avut un prieten și mergeam împreună la călărie acum câțiva ani și acum n-are mână. Și zic, poftim? Da, acum n-are mână. L-a mușcat calul și i-a smuls mâna așa. M-am uitat așa la el și mi venea să-i dau cu ceva în cap. Am zis, wow, mulțumesc pentru susținere, mulțumesc pentru încurajare. Am fost ceva gen, mă, tu chiar știi să încurajezi omul. Mersi frumos. Eu care eram pe cal și mi-era frică, deci am zis că nebunesc. Dar, totul a fost ok, nu s-a întâmplat nimic. Cai au multe calități deosebite, una din ele e că nu beau apă din orice... Serios, nu știam asta, nu știam că nu beau apă, chiar n-aveam idee. Fiecare la casa lui. Adevărat, Luiza, vă pup pe toți, dragilor.
Vă iubesc, vă mulțumesc din tot sufletul meu că ați stat până la final. Mâine lansez piesa oficial cu tot cu clip, dar astăzi lansez teaser, că nu pot să nu vă arăt așa frumusețe de piese și așa frumusețe de clip, așa că astăzi lansez teaserul și mâine piesa. Mâine pe data de 25 va fi pe canalul meu de YouTube. Vă iubesc! Și vă mulțumesc din tot sufletul meu. Avem aproape 5.000 de TikTok-uri pe piesa Terry Mary. Chiar nu m-am așteptat să vă placă, în special pentru că este prima mea piesă în engleză, aveam foarte mari emoții, dar vă mulțumesc din tot sufletul. Haideți să facem cât mai multe TikTok-uri pe ea. Vă pup și vă iubesc. Tot cu aia Terry Mary. Da, Cristian, pe 25, mâine o lansez. Mâine lansez piesa. Promit că după aia încerc să nu vă nebunesc așa mult. Tot o să vă nebunesc, dar nu chiar așa mult. Noapte bună noastră. Te pup, Rafa, pa, vă pupi. Guys, thank you so much. I hug you. I wish you the best. 25 June, tomorrow, my song is out. I'm sorry for talking Romanian so much. I just talk about my new song. That's why I'm just so excited. So, I love you. I wish you all the best. See you tomorrow. Guys, that's so cringe. Why my voice change when I talk in English? Suck. Mi se schimbă vocea. Sau mie mi se pare. Poate că sunt puțin cu nasul ăsta, cred că am răcit. Bye, doamnă. Bye, Luiza. Teri, te pup. Vă pup, pa. Adriana, scumpa, da, încerc să mă uit în privat. Mulțumesc din suflet. De la ambrozie. A început ambrozia, da, eu sunt foarte alergică la ambrozie. Numai așa o să mă vedeți zilele următoare. Alergica de mine. Te rog din suflet. Bine, Adriana. De ce? S-a întâmplat ceva? De ce nu scrie aici, Adriana? Oricum o să încerc să mă uit și în privat. Să-mi scrie acum, te rog, după ce press live-ul. Vă pup. Pa!